Tu e ca tot ce faci să faci cu cap. Este? Tu-și merge cât un șpriț și cât un țap. Este? Pe lumea elaltă nu bei nimic. Ascultă-mă pe mine. Tot între 4 scânduri termin și cu bulgări peste tine. Zi de zi. Este? Este! Azi-am voie să petrec și eu copii. Este? Este! Păi dacă tot o fi și-o fi să mor. Păi dacă tot o fi și-o fi să mor, măcar să mor sătul. Hopa, hopa de 3 ori. Bei, mori, nu bei, mori. Dacă bei, să bei destul. Dacă mori, să mori sătul. Să-ți trăiască ce iubești.